Te-ai mutat în Germania? Felicitări! Cadoul tău de bun venit? Taxele. Bine ai venit pe canalul meu și în lumea taxelor. Taxele pot părea o povară, însă acestea reprezintă coloana vertebrală a societății acestei țări și motivul pentru care există un sistem educațional gratuit și asistență medicală la fel gratuită. Toate par bune și frumoase până acum. Însă, pentru a înțelege regulile fiscale germane, este ca și cum ai încerca să rezolvi un cub Rubik legat la ochi. Dar nu dispera. Pentru acest lucru am creat un ghid și vei economisi timp, bani și de asemenea sănătate mentală. Cine sunt eu? Care sunt calificările mele? Am doar un umil masterat în greșeli fiscale. Eu am dat greș, am învățat din greșeli, dar nu este obligatoriu să faceți și dumneavoastră același lucru. În episodul de astăzi vom vorbi despre Steuer ID și Steuer Nummer, cele două numere magice, și vom vedea când și unde va trebui să le folosim. De asemenea, vom vorbi despre diferențele dintre clasele de impozitare din Germania, de la Steuerklasse 1 până la Steuerklasse 6, iar la final de video vom vorbi un pic despre Einkommensteuererklärung și vom vedea dacă trebuie sau nu trebuie să depunem această declarație la final de an. Dar până atunci, vă rog să apăsați butonul de abonare dacă nu ați făcut acest lucru până acum, să apăsați butonul de like, eventual dacă aveți întrebări și nelămuriri, lăsați un comentariu în secțiunea de comentarii și, de asemenea, dacă considerați că există cineva care are nevoie de aceste informații, apăsați butonul de partajare. Haideți să începem! Bine ați venit în multiversul fiscal al Germaniei. Spre diferență de România, unde cu toții avem un CNP, un cod numeric personal pe care îl folosim în orice situație atunci când avem nevoie, în Germania sunt două astfel de numere. Acestea sunt Steuer ID și Steuer Nummer. Steuer ID este folosit de obicei pentru completarea de documente oficiale, cum ar fi contractul de muncă, asigurările de sănătate sau alocațiile pentru copii. Steuer Nummer se folosește atunci când interacționezi direct cu finanțamentul local, la completarea de facturi sau la declarații fiscale. În orice caz, în viața de zi cu zi a unei persoane fizice autorizate. Steuer ID-ul se obține o dată în viață, este unic și îl veți primi prin poștă la câteva săptămâni după ce v-ați înregistrat la o primărie cu o nouă adresă în Germania. Gloriosul Anmeldung. Vă schimbați orașul? Acest număr rămâne același. În schimb, Steuer Nummer este un pic mai complex. Acesta îl veți primi în mod automat când vă înregistrați ca freelancer sau persoană fizică autorizată sau dacă ești angajat, îl veți primi automat când veți depune prima declarație fiscală Einkommensteuererklärung. Schimbați orașul? Veți primi în mod automat un nou Steuer Nummer. Viața amoroasă, statutul profesional sau chiar și agitația cu jumătate de normă pot influența cât de multe impozite plătiți. În Germania există 6 clase de impozitare. Alegerea celei perfecte poate să influențeze salariul net de pe fluturaș. În majoritatea cazurilor, persoanele singure primesc în mod automat clasa de taxare 1, Steuerklasse 1. Însă în cazurile în care sunteți căsătorit, aveți cel de-al doilea job, lucrurile devin cu adevărat interesante. Cum ar fi cazul faimoasei clase 3+5 pentru cupluri, care poate debloca economii, dar doar dacă calculele sunt făcute corect. Pentru a înțelege totul mai cu ușurință, am creat un tabel, va apărea undeva aici și vom discuta pe baza acestuia. Steuerklasse 1 se oferă pentru persoanele singure, divorțate, văduve, ce nu au copii. Și de asemenea se oferă în mod automat tuturor persoanelor care ajung la vârsta majoratului și se angajează. Steuerklasse 2 se folosește pentru părinții singuri și se oferă în mod automat când aceștia se înregistrează ca unici întreținători pentru un copil minor.
Ștoia clasă Dry este pentru persoanele căsătorite și este în special pentru partenerul sau partenera care obține un venit salarial mai mare. Se oferă în combinație cu ștoia clasă 5 a partenerului care trebuie să aibă venituri salariale mai mici. Ștoia clasă FIA este clasa standard folosită de cupluri care câștigă aproximativ aceleași sume de bani în fiecare lună. Ștoia clasă FINF este combinația pentru ștoia clasă Dry. În situația de față este vorba de partenera care câștigă mai puțin. De asemenea, de menționat, vor fi niște deduceri destul de mari din salariu, ajungându-se până la 45%. Ștoia clasă ZEX este pentru persoanele care au un cel de-al doilea job. Ai mai mult de un singur angajator, pregătește-te să plătești taxe foarte mari, până la 48%. Minijobul nu este inclus. Sper că acest tabel a clarificat pentru fiecare în parte ce înseamnă fiecare clasă de impozitare. Să mergem mai departe. Trebuie să depunem o declarație Steuererklärung la fiecare final de an? Haideți să vedem. Declarația fiscală anuală, Einkommen Steuererklärung, un cuvânt de 25 de litere și o bună șansă de a obține ceva bani înapoi după plata tuturor impozitelor către statul german. Nu este obligatoriu în fiecare caz, dar având în vedere că se pot obține ceva bani, de ce nu? Într-un videoclip separat, am să las linkul în descriere, voi explica pas cu pas cum puteți de unul singur să depuneți această cerere Steuererklärung, cum să completați fiecare formular în parte, fără a fi nevoit să mai apelați la contabil scump, la firme specializate sau la tot felul de aplicații dubioase. Așadar, nu uitați linkul în descriere. Ești obligat să depui declarația fiscală Steuererklärung la finele fiecărui an în următoarele situații. 1. Generezi venituri extrasalariale, cum ar fi cel de-al doilea job, Teilzeit sau Vollzeit, dacă ai primit indemnizație de șomaj tehnic, dacă ai venituri din chirii, dacă ai primit pe parcursul anului Elterngeld, acea alocație parentală, dacă ești căsătorit și beneficiezi de ștoia clasă 3 plus 5 sau în cazul în care Finanțamt îți trimite o invitație în mod expres pentru a depune această declarație Steuererklärung. Din punctul meu de vedere, cine ar trebui să depună acest Steuererklärung? Toată lumea, având în vedere că toată lumea poate primi ceva bani înapoi din taxele plătite. Dar, mai ales dacă pe parcursul anului ți-ai schimbat locul de muncă, dacă pe parcursul anului ai avut o navetă lungă de acasă la locul de muncă, dacă ai lucrat cu jumătate de normă sau doar o singură parte a unui an, șansele de a primi ceva bani înapoi sunt foarte mari și atunci recomand tuturor. Atât pentru astăzi, nu uitați să apăsați butonul de abonare, de like și distribuire. Pentru orice mesaj pe care doriți să mi-l transmiteți, întrebare sau orice altceva, folosiți secțiunea de comentarii. În limita timpului disponibil, o să vă fiu la dispoziție și am să vă răspund. O zi bună în continuare!